Salutare toată lumea, numele este Mădălin și astăzi jucăm cu un coleg nou. El se numește... Bun. Haideți să-ți dau accept la chesturi. La tot. Cum zici că te cheamă ăsta așa? Joe Banana. Stai că trebuie să o iau așa. Nu merge. Nu. Ia vezi, acum te lasă? Ăsta primul de aici. Primul de aici. Stai puțin. Acum te lasă? Băi. A? Ia întreabă. Ai accept la uși? Bun. Îți place cum a ieșit casa mea? Bă, și lasă că o să-ți dau un episod pe care îl facem pe urmă. Haide să-ți dau o lopată, vino cu după mine. Nu, hai că-ți mai dau eu. Aruncă-te că aici, aruncă-te că aici e apă. Așa. Stai să-ți fac ceva. Iron. Măi, ne trebuie un iron. Da, nici eu nu mai am. Dar lasă că fac așa. Dar stai, bă, că tu ai armură. Ai o armură. Ia, hai de pe sus, bă, da, de le am și eu toate. Am avut armură de fără botoși, n-am avut full diamond, dar am murit ca prostul. Haide, mergem și noi la minerit. Haide. Fii atent, știi cum facem? Stai așa să iau eu o găleată de apă. Îmi trebuie. Ce, nu mai am nicio găleată pe aici. Ce? Știu. Da, este bucuserul. Bă, n-am nicio găleată, bă? Sau mi se pare că am avut două la mine și le-am terminat. Astăzi, din acest moment, o să jucăm cu Nicu mai mult timp. O să ne ajute, nu așa? Este primul video în care apare de la mine.
Mă refer la mine, deci. Îți dau eu mâncare? Eu am din ăștia, na. Cookie părș. Stai să luăm puțină apă de aici. Haide, două. Bun. Haide, vină după mine. Mă vezi? Bun. Nu știu. Ba da. Uite. Unde să pai, mă? Aici. Fii atent. Au. Tajă. What the rău. Exact. Dar mă întorc înapoi. Nu văd. Ha? Ce pui mei, bă? Sunt în apă. Sunt în apă, nu văd nimic. A, nu mai mă teleportez. Nu, lasă, că rezolvai. Nu. Sunt aici afară. În mine, de fapt. Poți să te arunci acum, că este apă jos. Dar care mă foarte enervează pe mine. Stai, nu sări. N-are nimic. Ajunsești? Gata, vino încoa. Bun. Da. Fii atent. Uite, eu sap așa, tu sapă încoa. Poate avem noroc și găsim diamond. Ia-l. E bun pentru... A, n-avem decât 2 torțe. Ai cât cărbuni lași? Bun, să-mi dai ca să fac eu. Dăm. Dar ce vrei să fac? Bun, făcui 20, 64 și ceva. Vino acolo. Na, uite, ia și tu. Vezi acolo. N-are nimic. Știu că atâtea îți dă. Faci ce vrei. Treaba ta. Uite cât redstone găsi. Da. Gravel. Eu ajunsei undeva, ia vino. Ia uite unde am ajuns eu.
nu, întoarce-te. Asta e mina în care am murit eu. Fac. Așa, stai un pic. Dă-te așa, 1, 2, 3. Uite, vino cu. Sapă aici. Și eu sap aici. Tu... Ce? Frate. Asta e săpată deja aici. Haideți să săpăm în partea unde ai săpat tu. Vino acolo. 2, 3. Vino acolo. 1, 2, 3. Aici sap tu. Și aici sap eu. Lasă-l, bă, nu mai da în el. Lasă-l, nu mai da în el, că este mic. Lasă-l. Ce-am eu cu el? Noi nu facem crime în acest episod. Au, mi se termină târnăcopul. Nu știu, vin spre tine. Nu mă prinzi. Nu sunt. Nu sunt. Nu sunt aici. Nu. Uite-te, fără să vreau găsi iron. Pe bune. Nu știu. Ar trebui. Eu! Nu sunt. Pleacă. Nu mă mai urmări. Pleacă. Ar trebui. Acum a fost tu. Nu știu. Dar n-am săgeții.
cădăm de lavă. Bedrock. Pe ăsta nu poți să-l spargi. N-ai cum. Pleacă! Pa! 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 Ups, pe aici veni. Sari, sari, sari. Nu mai vrea. Dă-te un pic. Nu știu. Nu sunt. Plecai. Mă duc. Pe unde trebuia să plec, mă? Pe aici? Nu. Pe aici. Bă, pe unde venirăm noi, bă? Unde mergem? Vrei să mergem acasă? Nu. Da? Eu întrebam pe unde veni. A, eu știu. Pe unde? Nu vă Unde? Păi știu. Aha. A, gata. Haide, stai așa. Bun. Bău, ce faci aici? Hai să te văd dacă mă mai găsești acum. Ei. Am să iau tot. Toate temele, toate temele. Tot cărbunele ăsta aici. E foarte mult. Gata. Să te văd acum. Nu știu. Nu-l luai. E tot acolo. Zi la Na, ce se pare? dau lavă, mă duc în jos. De ce? Ca să picinea? Nu. Normal că... Da. Normal că da. Normal ca să caut diamant. Acasă. Da, caut. Dacă tu mă găsești pe mine, ești cel mai tare. Ce n-ai? Încă un video. Hai de aici. Dar oricum o să mai facem videouri, deci... Să fac numai despre... Unde ești, bă? Nu sunt. Să știi că nu sunt acolo unde cauți tu. Unde caut eu? Eu spun să-i? Dar tu ceva stai pe loc? Nu. Ești tu pe loc. De ce? Păcat că nu am mapă. Hartă de fapt. Minimapă. Minimum. Ceva. Minți. Du-te.
Nu mai contează. Da, bravo. Nu. Nu. Muriși? Au. Da. Omoră eu? Eu am și căluț? Ce? A? De ce? Dar nu vreau. N-am. Am portal făcut acasă, dar nu am pickaxe. Pare rău. Ce zic să fac? Ce? Ce recolt? Cum se făceau, mă, frate? Au cum se făceau săgețile? Din pene știu și din flint. Puilor. Da, ia dă-ți tu te pe la mine. Dă-ți te pe la mine. Nu. Nu. Dă-ți mă te pe. Nu mai da banii așa, bă. Nu, mă, nu. Uite unde eram eu. A? Dați slash home. Slash set home. Ce? Dă-ți mă unde vrei. Păi. Păi. Păpăi, păpăi.
Ia vino după mine. Vino. Ce faci acolo? De ce stai? Stai să-ți dau... Poți să deschizi ușa aici? Mm. Păi nu arunci. Ia vezi, acum te lasă. Bun. Acum te lasă? La ce? Nu știu. Îți dau eu în episodul care vine. Ce să mai facem noi? Haide să ne culcăm. Pe bune. Intră, bă, pune-te în pat să vezi. Ce? Păi și dacă te supăra și unde eu te arunci? Unde? Ia uite-te aici. Ia dă-te. Uite-te. Vrei să vezi că eu nu iau deloc falling damage? Iu. Am sărit direct în apă. Ia sări și tu. Haideți să mai sărim. Ce? Păi da, doar e primul episod care filmez cu tine și de aia. A, nimeri iar! A, tu nu nimerești. Trebuie să dai cu sprintul. Sprint. Știi tu pe cât râl. Ia uite-te la mine. Iu. Ba da, sar. Stai puțin, mă. Da. Uite cu ăsta pe aici, pe Minecraft. Băiat. Intri. Zi-mi Skype. Zi-mi Skype-ul. Bă, nu, cum ai tu ID-ul? Zi-l. ID-ul de la ăla. Atunci haide, intră și tu cu noi aceea și faci tu pe aici. Că nu pot să vorbesc, că sunt în filmare. Bine, bă. Mă sună Alin, mă. Auziși? Mă sună Alin. Zise că intră și el.
Nu te bate, mă. Hai mă, să te voi la să faci ceva. Ce făcut? Și mai pusești un bloc? A, sună telefonul. Da. Ăla care jucam noi. Acum, asta este. Nu știu, zi ID-ul de la ăla. Nu știu, fă-ți altul cont. Adică nu pot să vorbesc. Du-te de aici. Și ce zici, nu mai pot să mai sară? Ia să mă. Iu. Bă, nu. Am sărit. Nu. Am sărit. Ha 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 ha. De ce? Să dai tu mine? Dar de ce?